Că-l cunoaște, mă. Dar râs la ăla, mă. Asta e de bine. Uite, am magicianul ăla, am zis că răpează. Zic mașinile ce s-opresc și se uită la el. Ia. Cicileta mea și așa. Bă, Neluțu, că ăsta te bagă pe YouTube, bă! Neluțu! Bă, că te bagă pe terene! Bă, nu ți rece. Nu ți frig. Bă, ia-ți pe tine că te îmbolnăvești, ha. Nu mă îmbolnăvește chiar. Nu se îmbolnăvește! Ei, nu se îmbolnăvește. Nu se îmbolnăvea, bă! Dai, Neluțu! Bă, mă, pipi! Bagă-l pe internet! Hai, de la! Hai, Du-te, doctor! Aproape rea să dăm mașină! Ce mă, că și vorba asta! Ia, zi să facă flotări, bă, că face! Zi, bă! Nelu! Fă flotări! Fă, să mor tu! Neluțu! Nelu! Zi, bă! Bă, dar nu merge și voi în stradă dacă el stă acolo, că va lovi mașinile, măi. Pruncilor. De-ce mă mai încolo? Că zi, mă, să facă flotări, mă, Că lasă-l, mă. Ce, mă? Taci tu! N-aveți loc de joacă? Tu! Tăceți, mă. Ce ai, mă? Ce urli așa, mă? Ia că cheamă poliția, vezi? N-api să teme! Să teme! Da, bă, pun în gura ta. Hai, Hai, Nelu, că cheamă poliția ambulanțul ăsta. Hai, Nelu, bă, Păi și hai, Gabi. bă, că cheamă. Hai, de aia, bă! Așa! Hai să meargă, Nelu, că nu. Diga, să iau de acolo în scară! Dar pe ce are? Vine, nimic n-a așa. Dăm piatra, aducă de lasă, cine lasă, știi? Da? Dar pe bani. Bă, De ce așa, mă? Stâlpa mea. Hai, de ba. Mă, ce e ăla, măi, dar nu-i... Bulanjiul ăla, mă, nu cheamă poliția. Ok. Mă, cât mă zic? Pe cine e jeni? Merge? Serios? Pe cine e jeni? Ăsta e din București. Nu-i calma fără picioare! Ia! Fugi, bă! Ia, mă! Ba, bă! Bă, poate, bă! Dă-te, mă, bă, dă-te mai în spate de acolo. Ia, bă, fără picioare, cu joacă cu voi trebuie! Ba, de cine are? Ce e?
Da, bate. Băi, e micea mea. Mamă, nu cheamă bănjiul ăla. O chemat deja, o sunat de el, nu. Bate încolo, neagră! Trage de acolo, cui fata aia, mă? Că fă-te tu să filmeze tu! Dai de acolo! Bate tu de acolo! Bate mă de acolo! Că totul să filmează! O chemat, așa e ca? Da. Hai, mă, hai! Hai, mă, dacă încearcă cum nu dau. Că trage tu de acolo tu! Poți o chema poliția? S-a chemată deja. Du-te așa în urmă. Știi, mă, dar numai nu pe lanelul, mă. Ce faci? Bine, di că nu mai ce cum să stai că filmezi un pic pe băiatul ăsta. Omul ăsta mic. Omul ăsta micuț. Pe piticii tău și șerii. Ce faci? Lasă telefonul! Nu te teme tu că nu lasă. Ia, mă, vezi, la drumul ăsta. Uite, mă, ce om călduros. Când ai venit, Calman? Eu cu ceva zile. Și cum de ce am văzut până am? Că nu prea mi-e și. Nu, ai fost la locul tău, ha. Doamne, dă să vă calci un eu să mănânc pancul. Suge, mă, tapu. Da, Lolo! Suja-mi acolo, le-ai spus! Te bate, moră pe mine, mea. Hai, mă, de ca! Hai, mă! Și să primă, mă, cum vine poliția. Neluțu, fă fătă. Dă-o calmat! Eu că cred la tenis, pe flotări, dacă câștigi, face flotări. Hai mă, încoci un pic de acolo. Te joc în copii. Da, mă. Da, mă, ia aici, bă, că aici nu umblă mașinile, mă. Deci pe bă, Neluțu. Bă, ia aici puteți să o faceți în spate la mașina asta, un teren să jucați tenis, că aici nu mai vin așa mașinile. Și ăștia prunci mai în spate să-i dai. De-aia fac panorama așa. Că stai, mă, le-mi din cipă. Hai, mă! Băi! Face bani, face gare. Dar ce-i cheamă poliția, mă? Pentru copii, mă, că și copiii se bagă, mă. Da, mă, și nu poate să joace săratul ăsta. Adică nu l-am văzut să joace, mă. De atunci când o fac acolo. E nu, e vâna și ceva. Ia-i, cât pe ce, Neluțu? Hai, hai! Adică ce? Se îmbolnăvește, mă, dar nu înțelege. Dă-te, mă, dă-te! Hai, nu place tu? Uite ce sparge geamul la unul. Ia-te-o! Lasă ca eu, Nelu. Lasă, joacă-te, Nelu! Nelu! Lasă, joacă-te, Nelu! Bă, dar ce-o faci ăsta? Hai, mă, frate! Hai, mă, ia-te! Ia-mă, frate! Hai, mă, joc! Lasă, lasă, lasă! Ia, mă. O, Doamne! Ce se nervează? Nu iasă loviturile. Trebuie să-și facă magia. Bă, dar ia-ți pe tine, mă, că răcești, bă, omule. Ia mă pe tine, Neluț. Bă, ia-ți o bluză, bă, că răcești, mă. Ia pe tine, mă.